Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un episod de pe acest canal. Astăzi suntem aici alături de Eduard Gamer. Salut! Și vom juca celelalte două Diamond Casino heist-uri pe care vi le-am promis. Ambele Silent and Sneaky, într-una avem cash, într-una avem gold. Mă scuzați din nou pentru că nu le-am făcut în episodul trecut, dar era ora aproape 12 când am terminat de filmat, 12 jumate chiar. Așa că... Na... Îmi cer mii de scuze din nou, dar n-am mai putut. Chiar nu am mai putut, eram obosit rău de tot. Gata. Prepurile sunt gata. Zic bine, nu că era 12. Da, era 12. Bun. Aceasta este ideea. Bun, hai că până v-am povestit toată polologia mea am ajuns la casino. Am și intrat în casino, Doamne ajută. Hai să vedem. Sper să nu ne se mai întâmple ca data trecută cu Mentrep-ul. Pentru că am avut o... Ia să vedem. Bun. Mort. Dă-i, bravo. Trece. Camera jos. Shit, fii atent. Eu iau pe ăla din stânga, tu iei pe ăla din dreapta, ok? Ok. 3, 2, 1 și... Bravo. Intră aici. Nu poți să tragi prin geam, boss. Ba, poți? Poți. A, din geamul ăsta nu e bulletproof, nu? Da. Ce m-a speriat ăsta. Dă-i în cap, dă-i în cap, dă-i în cap. Sau așa. Hai. La scări. Hop. Aici e camera sau... E ăla. Da. Dă-i! Bă, Ai snack-uri să te healezi? Dă-i, repede. Hop. Eu le-au pe ăla în roșu, 3, 2, 2, 1, și. gata, bun. Du-te, spawnează-l pe ăla, te rog. Pic. Hai. Reload. Hai. Camera aici, da, să uită la noi. Te pup, frate. Ce zici? Hai. Aici și-a făceam stânga. Bun, again, același lucru. Ele au pe ăla, tu iei pe aia 2. 3, 2, 3, 1, și. pac, și ăla. Bravo. Aici e o cameră. Hai, camera. Stai că se uită încoa, Hop. Hai. Hop, bun. Îi dau stun. Îi dau stun și fugim, da? Eu mă duc în partea cealaltă, mă duc la security. Ce ai făcut, mă? A revenit toată lumea cu dubla a doua. Să sperăm că acum nu-l mai deconectează pe Eduard 7917. Da. Și... Păi dacă a scris că your team left the... Și mi-a spus your CEO left the... Oh, nu low level. Da. S-a intrat în casino, băieți? Ok, m-a băgat. Gata. Hai. Ok. What the fuck, gen? Nu mai e nimeni. De ce? Credeam că ai vrut să treci. Hai. Bravo. Pac. Ok, eu iau pe ăla din dreapta. Ok. 3, 2, 1 și... Aici e doar unul?
Da, da, la. A, mi-a mers în lag, să mor eu. Hai. 34 de dolari, ești fericit. Mie mi-ajung. Mitraliază-l. Ia pe ăla în roșu. Bine, 3, 2, 1 și... Spawnează-l pe ăla. Pac. Hai. Chop. Stai, cameră. Dai. Și Pac. Again, eu le-au pe ăla, tu iei pe aia 2. Da. 3. 3, 2, 1 și... A, bun. Cameră. Stan și fugim, îi dau stan și fugim. Ce faci, mă? Intră. Stai puțin că vreau Poate să te luăm aude, motor. poate te aude. Nu mă aude. Bravo, hai. Da, parcă mă aude. Hai. E. Bun. 3, 2, 1 și... Perfect. Bun, hai să intrăm încet în mentrep ca să nu mai avem probleme. Ok. Ok, don't bite too much. Dacă muști prea mult, mai mult decât poți să înghiți, o să pierzi. Deci, Ai dreptate. nu ești sigur pe tine ieși, doar ieși. Bine. Gata. Aia zic. Hai băieți, care a reușit și Eduard să deschidă într-un final voltul, să termine și el acolo. Acasă, du-te mă acasă, că eu deschid. Tu de-abia mă ajuți. Sunt acasă, boss. Eu mă pun să lutez că tu deschizi, ok? Ok. Doar două? Te deschis ca să nu mă... Bun, Nu hai să o poate luăm să repede mă- și pe asta. Să iei una câte una. Păi așa face mai palpitant, frate, că... Dacă stai așa ca blegul... Că iei 3 să dă tu. Hopa, e deschis ceva. Mă duc să lutez un pic. Te rog, nu... Nu lutez tot. Lutez până la... Hai, let's go. Let's go, guys. Chop. 20 seconds. Gata, boss, am ieșit. Puteam să luăm mai mult, da. Da, e bine, mă. 3, 2, 1 și... Oh, shit. O luăm pe aici? Cum dădeam deploy la dronă? Stai. E ăla de la birouri care mă enervează. A few moments later.
Eu mai iau după tine, boss. Hai. Stau. A, trecem pe aici? Ai grijă că-s doi, ai grijă că-s doi. Dai. Hai. Dă-i și Hai, lăsa hai. cap. Dar poate e cineva și în partea altă. Știi? Da, asta ziceam. Da, sunt doi, uite. A, ba nu. Unde s-a? Hai tale și mare. Hai. Îi dau? Bagă, Mort. fugi. Stangan la asta. Lasă, fugi. Până ea. Undetected? Hai. Undetected. Let's go! Băi, scria police, păi nu. Nu ne știu. După tine mai iau, boss. Hai. Și pe ălalt. Fuck it! Stai așa, lasă. Just run. Mamă, dar ce aleargă ăsta așa greu? Alergă și sari, frate. Știu, dar tot e lent AF, man. Lent as fuck. Hai, drag. Police? You know what, it's worth a shot. Dar nu ne văd ăștia pe aici, mă? Te merg pe aici. Ia uși tu așa, da. Taci. Doamne ajută, Doamne ajută. Helicopteri. Dă-i, că ăia nu cred că ne văd. Ok, nu ne-au văzut. Da, vin ăștia. Vin milițieni. Nu și. Du-te, știi ceva, du-te. Source. Sau ești deja aici. Ok, uite decoy-ul. Te rog să fie acolo, Este? Este. Da, mă! Trecem cu alte. Pilotez eu. Pilotezi tu? Let's go. Da, știu și eu să pilotez un avion gen. Dar pilotează-l tu mai bine. Eu trag în ei, nu? Da. Sau, da. Du-te acolo. Profesionist. Aș fi sărit că avem parașută. Lasă. We landing. We landing Bro. surely. Let's go, man. Yes! Mai facem unul? Îl facem, da, îl facem și pe ăla. Le-am promis la oameni. Vezi cum pilotează George, frate, că ăsta se joacă Totul pilotezi. Și asta trebuie să... Da. Aia zic, ia, de la 2 milioane nu știu cât am luat, că sunt curios. Ce ți-am zis că luăm bine, ai zis bine 1 milion. Ok, am luat 710, cât ai luat? 382. Mă simt prost. Am revenit toată lumea și cu cel de-al doilea heist. Eu sunt gata, te aștept pe tine. Da, pe am dat. Aici avem gold. Ceea ce... Gold. It's perfect. Staff lobby. Hi buyer, please, thank you. Buy decoy, please. Thank you. Le-am Cum am- dat jos în spinch. Da, am văzut. Am crezut că eu nu intru. Mi se băgase pe cinematic. Nu-i da. Bolovan ești, mă. Dă-i la camera aia, bravo. Uite, la mine putem să-i vedem pe toți, pentru că am făcut... Ok. Eu îl Eu iau, la asta dreapta, el iau dreapta. eu iau stânga. 3, 2, 1, și. Dar la tine deși îi vedem pe toți?
Pentru că am făcut un extra prep. 3. Care este? Patrol route. Ok, să știu să-l fac și eu. E prep ușor și poți să vezi toate camerele și toate. Adică nu, camerele nu le vezi. Ba, da, le vezi și alea. Nu, păi am un extra prep. Și pentru asta. camere, ia zi. Da, security intel. E roșu, eu. Ok, 3, 2, 1, și. Perfect. Spawnează-l pe ăla. Ok. Stai că e cameră. Stai că e cameră, se întoarce. Calm. Hai că... Urât-o. Așa. Hai că merg pe la tine să mor eu. Acum vreau eu să iau pe ea doi. Ok. Banu. Nu glumeam. Ok, 3, 2, 1, și. Piu. Deci, împingi până aproape de încingere și după aia o lași să se răcească de tot și împingi. O lași să se răcească, împingi. Da, mă, da, bun. Hai. Asta e deschis, chef meteor. Aici... Foarte bun să spice în Volt. Mie mi se pare una dintre cele mai bune. Cea mai bună mi se pare Artwork, după aia Diamonds. Change my mind. Păi atunci eu le mai iau astea două și ești tu B, gen, știi? Da, B și F. Dar omul meu schiază. Omul meu este Manuel Neuer. Iau F-ul. Ia F-ul. Chișul ăla acolo. Joacă chișul ăla acolo în... O să-mi joace bani în portofel. Pe bune! Joacă o sârbă și ei. Bă, băi, câți bani mai ai de la burse? Eu am 20 de milioane. Da, 20 de milioane. Eu nu prea mai am ce să iau. Dacă te grăbești și mă lași pe mine să iau G și iei tu H, luăm tot. Nu, păi n-avem cum H-ul, că te mai trebuie să fac un hack. Două gen, nu? Tu ești. Hai că iau eu G-ul. Hai că tot e bine. Nu că bine e... Hai că te aștept la ieșire. Rog grijă și seriozitate, ok? Deci, eu le-au pe ăsta. Deci tu le iei pe ăla... M-a văzut. Run. Bro, how run? Nu, eu nu pot. Jog. Eu cu tine în mașină merg. Da. Dai la elicopter. Ok. Dar ia-o prin cealaltă parte ca să ne fie mai ușor să... Nu știu dacă e, chiar nu știu. Am sărit ca prostul, fuck! Da, sunt bine. Hai. Ok, hai. Doamne ajută! Avem 3 stele! Păi da, pentru că... Nu știu de ce. Aștept pe tine, te aștept pe tine. Hai, eu am intrat. Hai, pa. Ok. Ne vedem două. A few moments later. Hai, space, let's go! Potești al tăi undeva la 2000... pentru una aia. 1.800.000, da, cu fees, cu toate alea, bla bla bla, 700.000 mie îmi convine. Asta e. Se mai întâmplă și de-astea. Păi, ce să mai, cam atât a fost cu episodul ăsta. Nu uitați să dați un like, un share, un follow pe TikTok și pe Instagram. Aștept foarte, foarte mult, un subscribe, clopoțel. Eu am fost Zelena și m-am dus. Pa!